Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face kebab din carne de pui. Pentru această rețetă avem nevoie de 500 de grame de carne de pui. Eu am avut pulpe de pui dezosate pe care le-am tocat, o ceapă și un ardei capia pe care le-am dat prin blender, apoi le-am scurs de zeamă, 3 căței de usturoi pe care i-am zdrobit bine, o legătură de pătrunjel verde tocat fin, sare, piper, jumătate de linguriță de boia de ardei dulce și un vârf de linguriță de chimion. Peste carne punem pătrunjelul, boiaua, usturoiul, chimionul, ceapa și ardeiul, piper proaspăt măcinat, și sare. Amestecăm compoziția cu mâna. Pune sare și piper după gust. După ce am amestecat bine, acoperim cu o folie alimentară și punem compoziția la frigider pentru o oră. Am scos carnea de la frigider și acum modelăm kebabul. Ungem mâinile cu puțin ulei. Punem un pic și pe farfuria pe care îl vom pune. Luăm carne. Și modelăm. Luăm 2 bețișoare de frigărui, le lipim una de cealaltă și le băgăm în mijlocul kebabului. Și apoi modelăm. Îl punem pe farfuria unsă cu ulei și continuăm la fel până ce terminăm toată carnea. Acum că i-am modelat, trecem la aragaz să-i gătim pe grill. Ungem o tigaie grill cu puțin ulei. Și așteptăm să se încingă. Apoi punem kebabul format. Și îl gătim bine pe toate părțile.
Kebabul s-a gătit bine pe toate părțile, așa că îl vom scoate de la prăjit. Îndepărtăm bețele. Și putem servi. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum. Și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!